Salutăm bun și vă la un episod. Astăzi ne jucăm Minecraft și o să ne creăm o nouă lume pe nume ca numele meu de pe YouTube. O să fie pe survival, difficulty normal, chat nu, infinite, da, infinite și pe. Văd că totul e bine și da, dacă vedeți acolo acel pickaxe e pentru textură. Să zic așa. Da. Nu o să iau nimic de pe el, promit. O să fac totul corect și sper să ne dea o lume bună și nu că ar trebui să ne ducem nu știu unde ca să găsim o bucată de carne. Bun. Și dacă durează mult asta cu building terrain și astea, nu știu de ce și mie mi se întâmplă că nu filmez. Ok, în sfârșit, e o lume. Băi, ne-a dat o lume bună. Carniță. 5 oi? 5 oi. 5 oi de prima. 5 oi, auzi și tu, faci. Unde-i văcuța aia? Uite, ia uite cum fuge, Tu, nu, unde-i mă? Tu, da. Hehehe, mâncarică. Mori. De ce mine asta trebuia să spawneze fix aici? Tu, da. Ești în apă. Bă. Unde fugi? Treci încoa. Ok, mort. De fapt, mai bine zis moartă. Că văcile sunt fete. Unii. Mort. Uite aici le două vaci. Bă. Treci încoa. Oh my god, ce e aici pod? Mamă, unde mă duci? Cât că aș vrea. Făcuțo, m-a scăpat de mine. Bă, nu te cred! Băi, cum ești așa de deșteaptă să nu cazi acolo? Tu va trebui să mori, da? Dă-te în cap pentru da. Ascultat. Bum! În sfârșit! Și se pare că am mai multă mâncare decât Let Her. Dar asta nu e problemă. Aici te omor. Nu mai fugi. Nu mai avei unde să fugi. Da, mă duc să-mi iau și eu. Așa, niște lemn. Bine, din asta o să fac podeaua. Și din tărc sau ce-ar fi la spurci o să fac tavanul. Și din ăla normal pereții. Sper să arate frumos casa, să nu fie vreo problemă. Și în primul rând să nu vină mobi. Să ne distrugă. Așa sunt ei calici.
Bun. Spargem și bucata asta. Deși din asta o să facă crafting table-ul. Pentru că, da. Stați puțin, revin imediat. Bun, am revenit. Da, unde eram aici, tăiam și ultima bucată. Ok, hai să ne facem și noi mai repede crafting table-ul ăla. Într-un final crafting table. Și nu văd nicio oaie. Nu ce mă iubește. Mi-a dat o oaie amărâtă. Mori! De ce nu am și un share? Că aveam o idee. Mori! Băi! Oh yeah! Wall! Te bat cu ulu. Te bat cu luna. Îți dau cu luna în cap. E bine pun wax prin-uri. Le-am pus ca să am și o mână goală. Te-ai dus fix unde îmi trebuia. Pac, pac! Ok, am și fed her. Și acum m-am pierdut cumva de crafting. Lol. Ioi. Nu trebuia să spargă sandul ăla, nu? Erai tu să fii de apă, de ce mă împiși mereu? Am probleme cu apa. Ok, cred că e destul sand. Am să vânez. Mori. Iar mă bat cu niște vaci. Am văzut crafting-ul. Și văd și un cal care să-l îmblânzesc. Ok, să fac niște bețe. Să fac o sabie, un topor și un pickaxe. O să le pun fix aici în ordine. Aici asta, mâncarea, brown wool, brown, black. Ok, hai să mă duc să omor acele văcuțe. Da. Bă, pe unde se urcă asta? Și că e Spider-Man. Spider-Man a căzut. Deci nu e nimeni. Deci nu joc cu nimeni. Nu mănânc acum. La ce te uiți, văcuțo? Da, cred că aici o să fac casă, pentru că văd că am și un fel de mină. Și da, chiar e o mină. Din afară pare că e o mină. Cool. Next ce dram. Cobblestone. Mai vreau și puțin coal. Unde e crafting? Uite-l. Nu te cred. Și pentru cei care sunt interesați, asta nu e skin-ul. Și cred că o să-mi schimb, că pare cam de fată. Vreau să să-mi ziceți în comentarii dacă pare că de fată sau de băiat. Sau de amândouă.
Încă nu mi-am dat seama, dar odată să-mi dați și seama și voi, cred. Dar să-mi ziceți și mie în comentarii. Poate voi v-ați dat seama. O noapte va fi fără pat. Am aici un furnici care o să-l pun aici. Să-mi iau craftingul ăsta. Dar nu știu cine a folosit toporul. Oh my god, mi-a răcut toporul. Mi-a mărcat sabia. Ok. Care să-l pun aici. Și aici o să fie 2 paturi. Cred că asta e toată casa mea. Glumeam. Ok, hai să începem să ne facem casa totuși. Urăsc că mi se pune blocul altundeva. Cred că uite cam așa. E cam mică din ce pare. Da, uite pe aici va fi intrarea. Uite pe aici. Ce mai casă? Asta zici că e ce... Nu. La ce-am folosit astea? Sau am luat altceva? Nu. E și noapte. Sunt și pe normal. Aș și căzut în propria mea mină. Mamă, ar trebui să-mi prăjesc mâncarea. Pasă. Lasă-mă. Prăjesc și mâncarea asta și închei episodul, că văd că am făcut ceva timp. Le mănânc și eu cookie chicken-urile astea și amândouă și termin. Mai bine o mănânc așa crudă. Nu, ce greșeală era să fac. Pe minute. Păi, bun, cam atât pentru episodul ăsta. Eu am fost XX Ștefan XX și ne revedem data viitoare.